Bună, partea 2. Încerc ținute. Și da, eu sunt acum personajul Ana din seria Familia mea trăsnită, Familia mea ciudată. Și următorul Luca o să fie la plajă. Da, deci haideți să începem. Nu uitați să dați voi note dacă vă lasă. Cam așa arată lucrul meu, iar da nota 5, pentru că se putea și mai bine. Ce, Lady? Nota 5? Bun. Următorul loc o să fie de Halloween. Haideți să începem. Asta este, stai să vă arăt cum am îmbrăcat de desubt. Asta este ținuta. O să-i dau nota 9, e cea mai reușită de până acum. De nota 1. 9, nu 1. 9. De ce ai dat nota 1, Betty? 9! Da, dar de ce ai dat? Așa. Următoarea o să fie ursuleț. Ursuleț. Era frumos dacă puneam desenul astea. Unde e desenul? Nu se vede, dar e desenul acesta să le leagă. Hai să vă arăt. Și acesta la prințesă. Ăsta e locul meu, e puțin cam poposionat. Dar e cute. Ce cam nota 8. Ziceți-mi în comentarii care să fie următoarea. Iepurași. Și următorul skin o să fie de pisică. Acesta este locul meu. Ia și da nota 10 pentru că e foarte drăguț. Iar următoarea o să fie de vulpiță. Acesta este locul meu de vulpiță. Și da nota 4 pentru că nu-mi place. De-abia aștept să vedeți notele voastre. Următoarea o să fie cățel. Asta sunt eu, cățel. Am văzut la ăsta o melodie, nu știu... Chel purcel. Nu, Picanson, eu sunt... Eu sunt câine. Da, ce de melodie. Eu sunt câine. Da. Următoarea o să fie purcel. Nu, nu o să fie purcel. Au. O să fie... Eu sunt Picanson. rechin. Asta și eu! Să vă arăt cum sunt fără. Scuzați-mă, am uitat să-mi schimb ținuta.
marș, te fac să faci buu. Faceți să vă videoul, pa! Faceți să vă videoul, pa!